Mi-aș pune 1000 de cai să tușească dacă-i dai tobele și să-i dau pedală până stric, s-o apăs până la click. Are gele rege, afugeat pe șosele cu sute de cai putere și conduce la plăcere. Rege, cu număr de mafiot, are iarfe de pilot. Da, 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 da. Da, mă, zi-mă, mi-am luat mașină,